decis să mai răspund la o tură de întrebări despre facultatea de pedagogie, pentru că în ultima jumătate de an am tot primit întrebări prin comentarii pe YouTube și în privat multe întrebări. Este o confuzie, văd că pe multe laturi și mai ales pe latura așa de logistică, mi se pare mie, să zicem. Nu știu, poate nu mai exprim corect, poate nu logistică e termenul foarte bun. Dar hai că o să pătrundem împreună prin întrebările care mi-au fost adresate. Acum ce vreau eu să lămuresc e că eu nu sunt vreun expert. Sunt pur și simplu o fată care a fost și ea la facultatea asta. Deci alte cunoștințe decât experiența mea acolo nu prea pot să vă dau. Adică cam alte informații le găsiți și voi pe internet, ca aceleași informații le-aș avea și eu. Căutați pe site-ul facultății și întrebați pe la facultate altceva. Nu prea știu. Dar hai să începem cu astea de pe YouTube. Da, cineva m-a întrebat cu vreo 6 luni. Eu am răspuns la întrebările astea toate la comentarii, la persoanele respective. Da, mă gândesc, poate mai sunt persoane care au aceleași întrebări. Și mă întreabă cineva aici, diploma de la sfârșitul facultății este la fel de recunoscută ca cea când merg la zi? Și eu, cum înțeleg întrebarea asta? Mă întreabă dacă cumva e aceeași diplomă sau dacă are aceeași valoare. Și răspunsul meu e da. Mergi la aceleași materii, adică dai aceleași examene, în principiu, bineînțeles, cu opționalele sau seminarele, ce mai sunt pe la zi, diferite, dar în rest faceți aceleași lucruri, deci ce nu ar fi echivalentă, da? Deci, da, e aceeași, trebuie să spunem. Altă întrebare. Cât poate dura examenele? Cât pot dura examenele? Presupun că vreau să întrebe. Acum, eu nu știu dacă se referă la fiecare examen în parte. Asta, bineînțeles că depinde de examen, clar. Dar, de obicei, sesiunea durează câteva săptămâni. Acum, nici nu mai știu exact. Dar vreo 2-3 săptămâni. Depinde și cum îți programează profesorii examenele, clar. La noi nu prea aveam, fiind la distanță, nu prea aveam opțiunea asta de a alege noi datele examenelor. Aveam câteva weekenduri și cam le programau profesorii când aveau ei chef. Noi trebuia să ne conformăm, din păcate. La zi am înțeles că se aleg câteva date și din care pot să aleagă elevii. Și, bineînțeles, fiecare examen durează de la câteva minute, la câteva ore, depinde de materie, depinde de profesor. Dacă sunt la IFR, pot să merg la cursurile la care merg ceilalți. Și asta a fost, cred că, cea mai recentă întrebare. Și răspunsul meu e, pe scurt, da. Mai pe lung, mai elaborat, este da și nu. Asta, din nou, depinde de profesor. Unii profesori chiar încurajează să mergi la zi dacă poți, dacă ești în oraș, alții mai puțin sau chiar te descurajează, adică nu le convine să meargă alți studenți în plus. Deci depinde de materia, depinde de profesor din nou, dar dacă tu îți dorești să mergi la cursurile de la zi, sfatul meu îi să întrebi profesorul. Pot să vin la cursurile de la zi? De exemplu, la noi, cum am prins și perioada de pandemie, era chiar mai ușor să intrăm la cursurile de la zi și cei mai mulți profesori au fost deschiși în a ne lăsa să participăm la cursurile celor de la zi. Mulți dintre ei chiar încurajau lucrul acesta. Cred că e benefic la unele materii, cred că e chiar foarte benefic dacă poți să participi la mai multe cursuri. Nu știu cum o să iasă video ăsta, că am tot oprit camera și am repornit-o
Și îmi dau seama că poate era mai bine să filmez într-una și apoi să editez. Dar mi-am ieșit din mână grav. Adică sper numai să vă ajute la ceva răspunsurile astea. Și acum hai să văd la conversații ce mă mai întreba fetele pe aici. Cu fata mă cu conversații lungi pe gândise pe câteva zile. Mi-a spus că vrea să se înscrie și ea tot la IPP. M-a întrebat dacă e obligatoriu prezența fizică. Eu clar nu. La IDE, dacă te scrii la IDE, nu obligatoriu. Adică bine, la examen da. La examen da. Cel puțin când am făcut eu așa era. În ce constă proba eliminatorie de admis respins? Da. Proba de eliminatorie de admis respins la PIPP idei în Cluj, unde am fost eu, în urmă cu, când m-am scris în 2019, cred, consta într-un examen oral. Era o lectură la prima vedere din care ți se adresau 2-3 întrebări. Și proba consta, nu știu, maxim 10 minute, țin minte, dar foarte puțin. În orice caz, era o comisie din 2-3 profesori, cred că la mine au fost doar 2, nu mai știu dacă erau 3 normal. Și tu citești textul ăla, putea să explice și texte non-literare, depinde. Deci nu era un șablon exact la ce text o să ai. Și, na, să se vadă că îți merge capul, zic eu, cam asta era principiul. Să poți să identifici o metaforă, să poți sau o figură de stil, să poți să spui ce exprimă un text, cum l-ai explicat tu copiilor, de exemplu, pentru ce vârstă e adecvat textul ăla. Așa, întrebări de genul ăsta au fost. Da, tipa asta stătea și în străinătate și mi-a pus multe întrebări, știind că și eu stau în străinătate, despre faptul ăsta. La IFR trebuie să merg la cursul sau este același lucru cu IDE? Da, din câte știu eu nu am fost la IFR, deci nu știu 100%, dar din câte știu eu, la IFR sunt cursuri în fiecare weekend, iar la IDE, cum am mai spus, deja m-am repetat nu știu câte oră, doar de 2 ori pe semestru. Așa. M-a întrebat dacă sunt întrebări de gramatică la acel interviu. Nu sunt. Cel puțin la mine nu a fost și nici la colegele dinaintea mea. Despre practica pedagogică, care poate să facem un video separat despre asta dacă aveți întrebări, dacă sunt curiozități. Pentru că știu că mai ales în anul întâi și eram total pe altă planetă, neavând nicio legătură cu domeniul, nu știam nici cum să completez o fișă, nici nimic, efectiv, nu știam unde să apelez, la director, la educatoare, la învățătoare, habar n-aveam. Deci dacă aveți întrebări legate doar de practica pedagogică, puteți să puneți în comentarii și o să vă răspund cu un alt video, cel mai probabil, dacă o să mai am timp să filmez. Da, ce vreau să spun? M-a întrebat dacă am făcut-o de fiecare dată în țară. Da, obligatoriu trebuia să o faci în țară. Nu puteam să o fac în Germania. Nu există. Adică, cel puțin, în cazul meu, nici nu s-a pus problema. Toate colegele mele care mai erau în străinătate, tot în țară și-au făcut practic. Mai bineînțeles, cum spun eu, din câte știu, din auzite, din povești, cel mai sigur, întrebați profesorul de practică. Când a fost cu online, am făcut în online, când s-a putut fizic, am făcut fizic. Și cel mai fain e fizic, să faceți practica, bineînțeles. Dar, na, a avut și online în avantajele lui. Na.
că încerc să caut conversația cu altă fată. Dacă mai găsesc, a fost destul de recent, dar adică știu că a fost în toamnă acum. Am confundat eu numele, ok. Am găsit-o. Ok. Hai să vedem ce întrebări mi-a adresat ea. Și vreau să te întreb cum a fost experiența cu colegii, cursurile, cât de greu au fost și dacă tu personal ai regretat vreodată că nu faci facultate la zi. E cum i-am răspuns și eu, nu am regretat, adică nu regret că am făcut facultate la IDE, dar, într-adevăr, consider că facultatea la zi are avantajele ei. Despre colegi, cursuri, poți să întâlnești oameni foarte faini și la IDE, dacă ești intenționat și încerci să vorbești cu ei, mai ales dacă mergi fizic la cursuri de 2 ori pe semestru și la examene, poți să-i întâlnești acolo. Dacă sunteți în același oraș, mai ieșiți la o cafea, discutați, noi aveam grupuri. Am avut un grup cu fete care erau de la mine din zonă de unde locuiam și povesteam, ne ajutăm la teme, ne ajutăm la proiecte și e fain așa, când mergi la curs să te întâlnești, mai ieși la o cafea, discuți. Deci, dacă vrei să-ți faci prieteni și să întâlnești oameni faini, poți și la IDE, nu trebuie neapărat să fii la zi. Părerea mea e că IDE-ul este pentru 2 categorii de oameni. Cei care nu au timp să meargă la zi, cei care nu sunt în domeniu, dar sunt foarte pasionați de domeniul ăsta. Și eu am fost din a 2-a categorie. Pur și simplu m-am pasionat domeniul și nu mi-a păsat că e la IDE, pentru că pe mine m-am pasionat domeniul, nu m-am dus pentru altceva la facultate, știți? Dacă, vrei altceva, te duci la altceva. Pasionează doar domeniul și vrei neapărat să lucrezi în domeniul ăsta, IDE e ideal. IDE e ideal. Cei de la distanță primesc vreo reducere la tren? Nu. Răspunsul este nu, din păcate. Nu, cei de la distanță nu primesc reduceri cam de niciun fel. Nu știu acum, poate s-a schimbat între timp și bine ar fi, m-aș bucura, dar când am fost eu la IDE, nu am primit niciun fel de reducere nici la tren, nici la nimic. Efectiv la nimic. Acum nici mai vin în cap, dar sunt multe reduceri pe care le primesc studenții normal la zi. Dar la IDE se consideră că, nici bursă nu poți să iei doar de performanță, nu există altceva, nu există alt fel de ajutoruri financiare, nu poți să intri la buget dacă ești la IDE, trebuie neapărat la taxă și probabil se consideră poate că poți să-ți plătești taxa, poți să-ți plătești și biletul la tren. Sau nu știu care e premisa pe care se merge, dar e păcat, pentru că fiind la IDE ar fi, părerea mea, chiar mai logic să ai reduceri la tren cel puțin, că e de la distanță, nu? Beneficiezi de carnet de note. Și am zis, da, carnet de student o să ai, dar nu o să ți se treacă note acolo. Adică, din experiența mea, cred că mi-a fost și numai ștampilat în primul an sau ceva de genul. Dar ți-l trebuie să-l ai acolo. Deci încă nu scrie nicăieri ce dată încep cei de la IDE cursurile și poate știi să-mi spui. Cei de la IDE, în principiu, încep cursurile mai târziu decât cei de la zi. La IDE, cursurile încep atunci când ai prima întâlnire și nu există alte cursuri înainte de acea întâlnire. Vă spun cum a fost la mine acum, nu știu, poate s-o schimba până acum, de când am terminat eu, poate nu. Oricum, informațiile de genul trebuie să le aflați pe site-ul facultății. Trebuie să existe, adică despre când sunt cursurile, nu trebuie să ai de unde să afli. Și de obicei se începe facultatea la IDE pe la jumătatea lunii octombrie sau sfârșitul lunii octombrie, 20 și ceva octombrie, cam așa.
Ei zicea că la ei s-ar putea să intre online în fiecare zi și a spus că poate s-a schimbat, într-adevăr că nu, eu nu am de unde să știu, pentru că nu am acum momentan nici o legătură cu cadrul ăsta studențesc din România. Nu mai am nicio legătură, deci vă spun doar ce a fost când am fost în facultate, din 2019 până în 2022, ceva de genul. Da, sper că v-au fost de folos răspunsurile mele și, cum am zis, dacă mai aveți întrebări legate de practică sau așa, să-mi lăsați în comentarii și dacă pot să răspund cu un alt video. Nu știu cât de coerent am fost, mă mai puneți voi pe mai rapid, pe mai încet, cu reușit. O să încerc să scriu și întrebările sau să vă pun un print screen de la persoanele care mi le-au adresat. Poate vă e mai ușor așa. Și Doamne ajută!